Vine. Rareș. Vine Mencu opărat. Homicul l-a picat. Și cum vine? Păi. Întâlnești un Călăbât. și din gura E tecat. fugi de aici. Mama ta, dă-te col, nu da-tu, Că te ia. că-i acum. Bravo! Hai să facem și aia cu pisicuța. Pisicuță, Fici. te-am visat. Te-am visat. Așa. Azi noapte în vis. Te spălai. Ichina. Te pieptănai. În oglindă. În oglindă te uitai. Rareș, frumușică mai erai. Hai, Te-am visat, azi noapte în vis. Te spălai, vetelai, te pieptănai, vetenai. în oglindă te uitai.